Chiar dacă nu are o tradiție bogată în fotbal, cea mai bună performanță fiind o clasare pe locul al treilea în Divizia B cu vreo 40 de ani în urmă, și în Deva sunt microbiști, care își doresc o echipă în oraș. Echipa locală, LPS Cetate Deva, a retrogradat la finele sezonului trecut, din cel de-al treilea eșalon, în Liga a patra. În urma acestui rezultat dezamăgitor, de la nivelul administrației publice locale, s-a cerut un audit la club, iar municipalitatea își dorește să preia echipa. Echipa de fotbal, am luat act, am constatat că echipa de fotbal a retrogradat și din această cauză, la această dată, am trimis și am luat juriștii să facem o nouă organizare. Acest club trebuie să aparține Devei și noi să-l administrăm în mod direct. Rezultatele controlului trebuie să fie făcute publice în curând și, în funcție de acestea, se va decide viitorul echipei. Acest aspect însă nu este singular, deoarece până în 15 iulie, echipele care pot participa în Liga a treia trebuie să se înscrie în competiție. În cazul celor de la Deva, aceștia pot fi reprimiți în eșalonul fotbalistic al treilea din țara noastră, dacă două dintre formațiile care au obținut acest drept pe teren nu se vor înscrie în competiție. În funcție de ce se va întâmpla cu înscrierea în Liga a treia, municipalitatea deveană va lua o decizie în ceea ce privește echipa de fotbal. În plus, la nivel de Consiliu Local, există discuții avansate pentru înființarea unui club sportiv municipal, în cadrul căruia să funcționeze și echipa de fotbal.